Organizația non-guvernamentală Sinergetica a inițiat un proiect de responsabilizare a cetățenilor și a bucureștenilor, în primul rând, de promovarea bunului simț. Credeți că era necesar un astfel de proiect? O astfel de inițiativă? Am cunoștință de proiectul ăsta, iar inițiativa Sinergetica mi se pare de, cum să zic eu, de a sugera sau de a recomanda bucureștenilor și românilor în general să aibă un comportament civilizat. Mi se pare o inițiativă civilizată, în primul rând, în al doilea rând necesară, da, este necesară, și în al treilea rând frumoasă, în măsura în care un asemenea calificativ se potrivește unui demers cu caracter educațional, social. Care credeți că va fi ecoul acestui proiect? Va reuși să schimbe ceva sau este nevoie de mai mult? Și mă refer aici să participe și politicienii, și media, și fiecare dintre noi. Mă îndoiesc, sunt destul de sceptic de efectele pe termen scurt ale demersului, dar sunt convins că pe termen lung demersul își va face simțit ecou, nu atât prin proiectul în sine, cât prin efectele lui succesive. Adică este deja o inițiativă care poate determina o altă inițiativă și așa mai departe, la nivelul mai multor structuri, să zicem, de stat sau chiar private. Deci numai în măsura în care mai multe elemente sociale vor participa și vor continua această inițiativă. Vreau să vă mai întreb de asemenea dacă în societatea zilelor noastre mai este bunul simț una dintre valorile în care oamenii ar trebui să creadă și pe care să o respecte. Nu știu dacă neapărat o valoare, pentru că bunul simț nu este un scop în sine, este o cale spre atingerea altor scopuri. Dar cu siguranță este un instrument necesar și reactivarea lui, pentru că de asta este vorba până la urmă, este absolut necesar, mai ales în zilele noastre în care presa corporatistă ia încet locul jurnalismului clasic, jurnalismului de autor, în care ziaristul era și un model social. Presa în sine este oglinda societății. Cum este lumea în care trăim, așa este și presa. Nu trebuie condamnată pentru că s-a tabloidizat și societatea s-a tabloidizat. Să înțelegem atunci că schimbarea ar trebui să vină și din partea presei? Presa poate face ceva în sensul ăsta, dar presa, și mă refer la presa particulară în primul rând, să nu uităm, este un business. Ea trebuie să existe, nu poate exista decât prin mecanisme de economie de piață. Este foarte adevărat, numai că are și un rol educativ în același timp. Ar trebui, încă o dată, ar trebui să aibă. Pentru că formează opinii. Dacă discutăm despre realitatea așa cum este, nu cred că mai are un asemenea rol. Dacă discutăm în termen de, cum să zic eu, necesitate, e cu totul altceva. Presa ar trebui să-l aibă, să și-l asume. Mai au bucureștenii bun simț sau românii în general? Chiar dacă el nu mai poate fi considerat o majoritate sau nu se poate considera într-o latură majoritară, cu siguranță bunul simț încă există. Călătoresc cu mijloace de transport în comun și am putut să constat că mai sunt oameni care cedează locul unor persoane mai în vârstă sau unor femei, așa cum constat mitocănia. Coexistă în același autobuz, în același tramvai. Și ceea ce mi s-a părut mai degradant, în orice caz mai dezagreabil, mitocănia oamenilor în vârstă. E un aspect
despre care nu se prea vorbește, dar el acoperă o realitate.